Motivul real pentru care simți că nu ai creier pentru programare e chestia aia pe care o ții în mână chiar acum. Și nu e o glumă. Gândește-te puțin la cum îți petreci timpul. Cât de repede sari de la un video la altul. Dai scroll, câte secunde? 3 secunde, nu te prinde, pac, următorul, te plictisești pe TikTok, ieși, intri pe Insta, apoi deschizi WhatsApp-ul, ești lipit de ecran, iar creierul tău primește o doză de dopamină la fiecare secundă. Deci ești antrenat perfect pentru satisfacție instantanee. Și aici apare tragedia pentru tine. Când închizi telefonul și te așezi la calculator să înveți să scrii cod, e liniște. Nu sare nimic pe ecran, nu primești nicio notificare colorată, ești doar tu, o cerință grea și un ecran negru. Programarea înseamnă să citești o problemă, să stai în liniște și să te gândești cum ajungi la soluție înainte să atingi tastatura. Înseamnă să scrii cod, să primești erori și să stai o oră întreagă reparând erorile. Cum crezi că o să reziști o oră concentrat când mintea ta e antrenată să renunțe și să dea scroll după 3 secunde de plictiseală? Nu poți. Fix din cauza asta intri în panică. Fix de asta cedezi și ceri soluția de la ChatGPT, pentru că creierul tău nu mai are deloc răbdare să treacă prin procesul de învățare. Copiind, tu sari direct la final și îți furi singur șansa de a-ți forma gândirea logică. Deci primul pas ca să devii programator nu este să mai cauți un tutorial magic, ci este să reînveți să ai răbdare și să te concentrezi. Dacă vrei să înveți să gândești pe bune și ai nevoie de un mentor care să nu te lase să trișezi când ai de greu, apasă pe linkul din bio sau pe linkul de mai jos și hai să lucrăm împreună.